Ce-s cu banii ăștia? Ce-i cu banii ăștia, mă? Pe ce să fie? Păi zi! Ce-i cu banii ăștia? De unde-s banii ăștia, mă? Păi de la băiatul ăla. Pentru ce ți-i-a dat? Mi-a dat, a zis că vrea niște iarbă, aveam acasă. Ce iarbă? Iarbă de fumat. Deții acte la el? Da, domnule, l-am luat din magazin. Ești autorizat în România pentru el? Nu știu, nu-s legale astea în România. Ai autorizație în România N-am pentru nimic. pistol?